Sorin Moise, secretarul de stat în Ministerul Agriculturii, a declarat în acest weekend faptul că România produce în fiecare an o cantitate de floarea soarelui suficientă pentru a acoperi de 10 ori nevoia de consum intern. Ministrul Agriculturii a precizat că există stocuri suficiente cu acest produs și materie primă pentru producerea de ulei. Ministerul Agriculturii dorește să transmită tuturor cetățenilor români că există stocuri suficiente de ulei și de materie primă pentru producerea de ulei. România produce în fiecare an o cantitate de floarea soarelui suficientă pentru a acoperi de 10 ori nevoia de consum de ulei a României. Anul trecut, spre exemplu, am avut o producție record de 3 milioane de tone, producție în condițiile în care românii consumă anual ulei produs într-o cantitate de 200.000 de tone de semințe de floarea soarelui, a spus secretarul de stat într-o conferință de presă la finalul ședinței de guvern. El a asigurat că producția agricolă internă are capacitatea de a oferi toate resursele alimentare de care românii au nevoie. Floarea soarelui este o plantă anuală nativă din America. Ea este una din plantele cele mai cultivate pentru semințele bogate în ulei, din acestea fiind extras uleiul de floarea soarelui. Perioada de semănare este din aprilie până în mai.